clip. De bărbat. Ce vedeți mie? Ce nu vedeți? Că nu vedeți. Dragă. Da. Scuzați-mă că nu prea vorbesc, dar de pasta este noi. Le faceți niște și pene. Mergem în nether, vedem ce gasturi mai învățit. Da, nu azi, mâine o să mă joc un joc multiplayer. Da, te vedeți pauza filmării. Vederile de abon. Încărcare. Ce mare. A devenit un pic cam plictisitor să mai posetu, nu prea am timp, dar am ieșit afară, nu știu ce. Bun, Dalia să am timp de minute și Dalia. Peste și atât pe level 60. Ar fi super tare. Nu am buni. Oh my god. Mai. Ce să facem, că nu mai avem ce. Cam ăsta ar fi finalul serii mele. Da, știu că n-am făcut prea multe, dar am găsit diamante, ce mai vreți, asta e. Să cred că episodul numărul 4 sau number 5, nu să sigur, da. Da. Cam atât cu acest episod. Asta vreau să vă spun. Mapa s-a încheiat deja. Că nu avem ce să mai facem decât full diamond. Da, mi-e cam lene să caut acum diamante. Sper că v-a plăcut videoul. Până data viitoare. Eu am fost Cătălin. Un pic. Papa.